Numele meu este Ionela Lehaci și practic canotajul de la 14 ani, când am avut șansa de a fi selecționată de antrenorul cu care ne pregătim și astăzi. Mă numesc Andreea Soltanes și m-am alăturat acestui sport la vârsta de 16 ani. Împreună formăm o echipă din 2012, an în care am obținut 2 titluri de vicecampioane, la Campionatul Mondial și European de Juniori. În 2013, practic un an mai târziu, ne-am depășit limitele și am participat la Campionatul Mondial de Tineret din Austria, unde am concurat cu echipe peste categoria noastră de vârstă. Aici am reușit să ocupăm locul 4, la doar câteva sutimi distanță de bărcile clasate pe podium. Campionatul Mondial de Tineret și Campionatul European de Senior din 2014 reprezintă încă o etapă a evoluției noastre din echipă. Obiectivul nostru este să participăm la Jocurile Olimpice de la Rio de Janeiro din 2016. Suntem sigure că nutriția Herbalife ne va ajuta în acest drum și ne dorim foarte mult să ne întoarcem acasă cu o medalie olimpică. Ne bucurăm de susținerea Herbalife și avem încredere că produsele ne vor îmbunătăți considerabil performanța. Trăiește 100% cu Herbalife. Herbalife, alegerea campionilor.